Eu când văd una din asta abandonată, trebuie să văd neapărat dacă pornește. Uite, ok, vie. Luăm de aici și punem aici. Îl punem pe Năzdrăvan aici. Da. A făcut pic-pic. Mai și merge. Bun. Facem proba, să mă asigur că am făcut o trebuță bună. Ia uite, pac. Bun. Ale, v-am pupat. Romanian citizenship test. Fricar. Așa fac și eu cu cele neabandonate. Sfântul Aurel, făcător de minuni. Verișor Cheșel intră în mașina unui om.